Împachetăm comanda doamnei Florina Crina în valoare de 420 de lei,84 și avem Briza Petrol aici, așa, Brom albit, pachet mare, Avena lila, adică orz, așa, Brom roșu, Brom roz intens, tot pachet mare, buchet mediu la gurus albit, buchet mediu, da? Buchet mediu. Talaris, buchet tot așa de 40-50 de grame mediu, avem și mare la 100 de grame. Buchet mediu de la gurus turcoaz. La 100 de grame, 90-100 talarisul acesta umblă deschis. La gurus glicine, un pic așa o tentă de movuleu, nu prea se vede în filmare, dar are o tentă. La gurus roșu pachet mare, Talaris roșu pachet mare și un lucru foarte supărător, nu știu cum să vă explic. Ia uitați aici diferența dintre Marcela, e o floare mică, firavă, care se usucă și sunt capete din acestea fără floare. Nu pot să stau să iau la fiecare buchețel, nouă ne vin la cantitate mare și apoi noi le împărțim la 50 de grame, depinde. Aceasta, de exemplu, a venit boboc, exact așa am pus poza pe site. Și cea pe care o știe toată lumea e această glixea cu floare mai mare, dar cu coada foarte lungă. Da? Aceasta așa. Noi am scris pe site la cea Marcela că e firavă, e cu floarea mai mică și mai sunt și câteva fire fără floare, fără în capăt, nu are floarea. Da? Și prețul e pe măsură, adică e un preț mult mai mic față de ce se găsește pe piață. Pentru că așa a venit, așa o vindem și noi mai departe.